La Caransebeș a avut loc în această seară festivitatea de premiere a câștigătorilor concursului Să ne cunoaștem credința, organizat de Episcopia Caransebeșului în cadrul proiectului Tineri în Biserică. Copiii au primit binecuvântarea Preasfințitului Părinte Episcop Lucian. Ne bucurăm să avem în cadrul sectorului social, misionar și activități cu tineretul asemenea proiecte și, bineînțeles, aceste proiecte să se bucure de aprecierea și deschiderea tinerilor din episcopia noastră și a profesorilor de religie în conlucrare cu preoții parohi. Sigur, este o primă etapă, este un proiect larg, un proiect generos, Tineri în Biserică, care vine să definească și mai mult proiectul general al Patriarhiei Române, Hristos împărtășit copiilor. Spunem noi, iată Hristos împărtășit tinerilor. Este foarte important că avem în vedere nu numai copiii, ci și tinerii, mai ales adolescenții, care au foarte multe probleme, atât în familie, cât și probleme duhovnicești. În cadrul festivității au fost prezentate rezultatele concursului și au fost formulate concluziile pentru următoarele acțiuni. Suntem la un moment festiv, la un moment de bilanț pentru prima parte a proiectului nostru. Activitățile din această seară nu au fost doar de premiere a câștigătorilor, ci am prezentat raportul unui studiu sociologic pe care l-am realizat cu această ocazie în rândul copiilor participanți. Concluzii foarte interesante care ne-au arătat direcțiile pe care trebuie să acționăm de aici înainte. Câștigătorii concursului vor participa la începutul anului viitor la tabăra de creație, credință și artă pentru toți, care se va desfășura la Mănăstirea Băile Herculane. Pentru mine înseamnă o foarte mare bucurie că am participat la acest concurs și am fost foarte bucuroasă când am câștigat la Moldova Nouă și astăzi am venit aici să fiu premiată. Pentru mine acest concurs a fost o experiență unică și foarte frumoasă, deoarece venind aici la Caransebeș am fost premiat de însuși Preasfințitul Episcop și voi avea onoarea de a participa la tabăra din iarnă de la Băile Herculane. A fost o experiență foarte frumoasă pentru mine și aștept cu nerăbdare să fie tabăra, pentru că probabil va fi ceva extraordinar. La eveniment au participat cadre didactice, preoții din parohiile implicate în proiect, reprezentanții instituțiilor partenere, dar și părinții copiilor. Biserica a dat dovadă încă o dată că este alături de școală în formarea la tinerii noștri a unei credințe ortodoxe, unei credințe a strămoșilor lor. Faptul că preoții s-au gândit ca să pună bazele acestei activități ne bucură deosebită de mult. Toți copiii au primit din partea ierarhului diplome și daruri. Diplome de participare au fost oferite și reprezentanților instituțiilor implicate în proiect.